Hei, salutare, bine am găsit la un nou episod. Astăzi revenim cu episodul 2 din seria noastră de Terraria. Și da, hai să încep. Start game. Star Island. Da. Am zis că o să posez un episod în fiecare zi, dar mâine nu o să mai posez, fiindcă mâine am alte planuri, m-am gândit eu la asta. Ok, dur. O să ne facem casă că o să se facă zi. Dar să luăm nemene. Să mai luăm nemene. Și să mergem la spawn, adică aici. Să facem și casa, o să facem așa ceva gen și... Da, hai să începem, să ne facem. N-am jucat off camera, așa că nu vreau de mine. E oricum contează. Mai ne facem casa. Ok. Să vedem ce-am putea face. O să facem chiar... Nu facem. Uite să facem chestia asta. Hai să facem cu unul deasupra noastră. De 4 blocuri. 1, 2, 3, 4. Ceva în gen așa. O să luăm așa. Da, așa. Da, așa. Așa era. Ok, hai să punem. Gata, perfect. Da. Ce masă de craftați? Paisprezece, 15, 16, 17, 18, 19,
20, 21, 21, adică capul va fi pus cam după aici. După aici mai încoace puțin. Puțin. Bine, workbench-ul. Dar nu contează oricum. Unde îl punem? Hai să mergem aici. O să luăm chest-uri. O să punem chest aici. Să punem chest aici. Asta să facem una între chest aici. Și da. Hai să facem și uși. Ok, da, hai să vedem ce putem face acum. O să le facem un topor clar. Să spunem 20 de piatră, ok, să vedem și 4 nu avem nimic, adică nu avem. Da, nu puțin. Hai să mai luăm lemn, că ne trebuie clar. Da, de încolo de slime. Dacă și așa îmi trebuie gelul să fac și niște torți. Wall. Ia vine. Eu ajung.
Ok. Hai să ne facem și un hammer. Că ne trebuie să luăm asta de afară. Da, nu putem să luăm. Oricum nu contește. Așa. Hai să ne facem o gropiță aici. Vreau să fac cu platformuri. Ok, până să explic că n-am făcut ce să ok. Depozit. Ok. La pasăm pe... Încă nu să mergem aici, o să facem doar o gropiță. Da. Ia cât am filmat. Ok, 12 minute. Hai să terminăm și gropița și să încheiem episodul. Da. Și o să facem dirt wall, fiindcă nu vreau să strigăm peisajul. Dirt wall. Ce câteva dirt wall-uri, așa. Sunt perfecte. Ok, asta e mai jos acolo. Să facem și niște platformuri. 3 platformuri. 2, 3. Next o să mai facem și un din ăsta. O să-l punem și uitați, așa nu mai putem să cădem, doar dacă lăsăm noi în jos. Putem să trecem pe aici. E perfect. Ok, o să punem aici campfire-ul. Ok, perfect. Și da, cam atât și cu acest episod. Nu uitați să vă abonați, să dați un like și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!